ce promitem uneori și nu reușim să ne ținem de promisiuni. Da, este o provocare comună la ADHD și suntem des acuzați de acest lucru. La suprafață pare că suntem neserioși. Păi mi-ai promis că o să facem lucrul ăsta. Iar ai zis și n-ai făcut. Poate ai procesat verbal, poate ai spus cu voce tare. Ai avut intenția, ai simțit că cealaltă persoană are nevoie de tine, tu vrei să ajuți, dar n-a trecut prin filtrul tău. Oare pot? Oare am timp? Oare chiar este posibilitatea? Când vine timpul să fac acel lucru, stai puțin că mi-am dat seama că de fapt n-am. După aia par ca și cum ești mincinos sau ca și cum nu te ții de... Da, asta e una dintre lucruri. Al doilea motiv, că ce e foarte important să înțelegem, la suprafață arată ca și o activitate simplă, dar de fapt motivele în spate pot să fie foarte multe. Asta era una de procesat verbal. Alta foarte deasă la noi este să simțim că trebuie să compensăm pentru ceva. De exemplu, la birou, cine poate să facă acest raport? Eu, șeful, eu o să fac. Dar nu te-ai gândit dacă chiar poți să-l faci. Tu ai vrut doar să îl satisfaci să satisfy, să bucuri persoana din fața ta. Sunt foarte multe motive. La fel și cu procrastinarea. Nu suntem acuzați că tot timpul lăsăm lucrurile pe mai târziu. Dar ceea ce pare ceva foarte simplu la suprafață, nu este tot una că ai lăsat pe ultima 100 de metri pentru că ai avut nevoie de urgență sau ți-a fost frică că nu o să fie perfect ce rost are să mai faci sau ești foarte critic cu tine și nimica din ceea ce faci tu nu este bine sau n-ai avut destulă informație sau n-ai gestionat bine timpul. Sunt foarte multe motive în spate pentru lucruri aparent simple și nevinovate care de multe ori ne sunt atribuite nouă ca și un defect de caracter. Și de fapt este o neînțelegere a minții tale.